acolo. Că ursulețul are un coi. Ce mai poate asta cum mă deranjează? Hai, Zoli, nu te lăsa baltă. Hai, Zoli, că mai poți. E cu pic. Hai, stai. Hai. Eu terminat ursulețul. Și-a găsit la coi acolo, vezi? Am înțeles pe băiețel. Haide, continuă. Dă-i un motor. Continuă. Mergi acolo, n-am terminat. Băiețel, ursuleț. Bă, cred că mai bine de lăsat singur. Începe să-ți placă. Clar. Apoi, totuși e ceva, măcar nu pedofil, știi? Da, e plușofil. E plușofil. Ați ales ceva ursuleț ăsta mai mic. E plușofil. Toată melodia. Bagă mâine să probă. Fii mai pervers, Așa. Probă. Așa. Țâțe. Ce penal arată.